Era un vis în inima mea, Mercedes-Benz, Miles, Maybach, sperând în demnitatea și eleganța sa. Am visat la acea mașină de când eram copil. Când am cumpărat în sfârșit unul, m-am simțit ca și cum am avut întreaga lume. Dar realitatea era altă. Odată cu lansarea noului model, soldul contului meu bancar a fluctuat. Valoarea mașinii achiziționată scade treptat. Rana din inima mea a devenit mai adâncă. Pe patru aveți încredere în puterea cui sfatul monedă. Ține-mă de mână, lasă visul, nu mai bag să devină realitate. Chiar dacă cumperi sau vinzi o mașină, principalul rămâne același. Păstrează speranța și luminează în viitorul. Realitatea și lumea incertă. Am cumpărat un Benz, dar contul meu bancar este instabil. Oamenii se adună la noul model care se vinde mai bine. Valoarea mașinii mele scade fiecare zi. Greutatea realității mă îngreunează și mai mult. Chemarea lui Dumnezeu după întâlnirea tips coin. Gata cu frică de a cumpăra o mașină. De ce? Sfaturi monedă. Nu există nicio pierdere a principalului atunci când cumpărați sau vindeți o mașină. Pe sfaturi aveți încredere în puterea cui sfaturi monedă. Ține-mă de mână, lasă visul, nu mai bag să devină realitate. Chiar dacă cumperi sau vinzi o mașină, principalul rămâne același. Păstrează speranța și luminează în viitorul. Un fir de speranță nouă, sfatul cui mi-a dat speranță. Chiar dacă deții o mașină, activele tale nu vor scădea. Acum poți alege liber, fără griji. Îmi voi imagina un viitor fericit cu Maybach. Primul pas către viitor, urcă-te mașina visurilor mele. Simțiți libertatea, frumusețea Maybach. Sefatul visează din nou datorită cui vreau să țin în mâini fără să pierd principalul. Trăim cu farme cu mașinilor, vând mașina mea prețioasă în orice moment. În ziua în care voi primi înapoi ceea ce am investit. Sefatul cui va conduce cu mine. Crede puterea monedei, sefaturi monedă. Ține-mă de mână, ține-mă de mână, lasă visul, nu mai bag să devină realitate. Chiar dacă cumperi sau vinzi o mașină, principalul rămâne același. Păstrează speranța și luminează în viitorul. Călătoria de vis a lui Maybach. Acum este momentul să alegi cu Maybach. Faceți alegeri sigure datorită tips coin. Mașina pe care o iubesc, mașina visurilor mele. Voi trăi fericit pe acel drum. Sfatul cum vă mulțumesc. Concluzia de vis al lui Maybach. Acum este momentul să alegi cu Maybach. Faceți alegeri sigure datorită tips coin. Mașina pe care o iubesc, mașina visurilor mele. Voi trăi fericit pe acel drum. Sfatul cui vă mulțumesc.